Îți amintești cumva, frumoasă doamnă, cum alergai desculță pe poteci? Dar te-ai trezit acum în prag de iarnă, cum numeri anii tăi peste 50. Unde e satul tău de altă dată și toți prietenii pe care i-ai pierdut? Părinții nu te mai așteaptă în poartă. Mulți din vecinii dragi au dispărut. Plângând, mă așez cu tâmplele pe masă, visând la toți care au plecat pe rând. Nu-mi pasă, fiindcă nu mai sunt frumoasă. Știu că am să plec și eu cât de curând. Dar până atunci, vreau să adun în suflet doar bucurie, nu averi, nu bani. Pentru cei dragi să fiu numai un zâmbet și sprijin vreau să fiu pentru sărmani. De-ar fi să mă mai nasc încă o dată, multe greșeli nu le-aș mai repeta. Aș încerca să fiu mai înțeleaptă și sufletul mai bun mi l-aș păstra. Au dat cu pietre oameni în mine și de-am căzut, pe loc m-am ridicat. Am plâns și poate nu mi-a fost prea bine, dar sufletul tot bun mi l-am păstrat. Eu știu că cei ce judecă pe alții vor fi și ei vreodată judecați, căci toți suntem egali în fața morții, frumoși, săraci, ori tineri, ori bogați. Cu banii toți, averea, bogăția, în ceruri nu avem ce cumpăra. Dar fapta bună și cu omenia deschide ușa raiului.